Ceau, Sasha! Salutare, salutare! Mă bucur mult că cumva soarta a făcut să ne întâlnim. Noi avem dumneavoastră asta, că în oraș mai greu ne întâlnim, dar oriunde e natură sau excursie sau tabără, acolo suntem, nicio problemă. Da. Munți mai ales, exact, ne cheamă natura. Da, apreciez foarte mult că facem chestia asta. După cum știi, eu am început un podcast și cumva tu aveai nevoie de mine, dar cumva s-a transformat că și eu o să beneficiez de pe urma ta astăzi. O să vorbim despre cumva poveștile noastre un pic. Eu când am întâlnit pe tine, prima mea imagine a fost șamanul. Doru Pelivan, prietenul nostru, ne-a zis, bă, să-ți întâlnești un băiat pe Sasha, o să-ți placă foarte mult de el. E vesel tot timpul, are dume și cam vorbește ce vorbești și tu. Și ține minte și acum prima asta întâlnire, mi-am luat un whisky atunci, am fost noi în oraș și a fost așa o întâlnire foarte mișto, flow total, 2-3 ore și am aflat cu ce te ocupi. Mindfulness în mare, nu? Mm-hmm, exact. Da, eu sunt psihoterapeut transpersonalist, acum chiar ieri am dat cu semnătura acolo, cred că și oficial acum, după 15 ani de carieră în psihologie. Felicitări! Dar știu felicitări. Că și tu ești acreditat, poți să ne spune tu, ce acreditare, cum se cheamă MBSR-ul ăla și ce este și ce face? MBSR-ul, da, este direcția în care eu m-am dus... Latura științifică a practicilor pe care eu le-am experimentat ani de zile înainte să văd că există un suport științific. Aha. Și MBSR-ul, MBSR, se numește programul, e programul care a apărut acum 40 de ani, în 79, 41 de ani, a apărut acum 41 de ani în Statele Unite, în mediul clinic. Efectiv, un domn, John Kabat-Zinn, a dus programul ăsta de mindfulness în care în 8 săptămâni el aborda fel de fel de afecțiuni, fel de fel de probleme pe care oamenii le aveau și nu știa, medicina tradițională nu știa cum să abordeze treaba asta. Afecțiuni precum dureri cronice, depresia, anxietăți, în clipa aia le dădeau într-adevăr medicații, dar nu erau neapărat foarte eficiente. Eu știu, boli ale tractului digestiv, probleme de imunitate, toate bolile autoimune, ei nu știau cum să le abordeze în clipa aia și... Se pare că nici astăzi nu stăm mult mai bine la capitolul ăsta. În schimb, ce se descoperă și s-a descoperit pe parcursul ultimelor 40 de ani este că are un fundament foarte important această practică de mindfulness. În esență este capacitatea corpului de a se autoregenera. Se numește și cumva în medicină, deși nu neapărat Big Pharma și-ar dori să existe funcția asta, dar corpul are o funcție care se numește homeostază. În homeostază, toate sistemele interne se autoreglează. În momentul în care reușim să ducem corpul în sistemul nervos parasimpatic, practic începe să funcționeze digestie, imunitate, fel de fel de lucruri care sunt blocate cât timp să stăm în stres. Foarte tare. Foarte interesant. Așa îmi place că direct ai mers exact unde trebuie. Unde doare, pare... nu despre asta e vorba. Da, introducerea e super tare pentru că în ce fac eu acum, podcastul nostru se cheamă Alfa și Șamanul și în ultimii ani de zile lucrurile cu care personal m-am confruntat, da? chiar ca și terapeut trebuie să-mi lucrez propriile lucruri. Da? Și e o problemă mare în viața mea, reprezentau dependențele și era teama asta că prelung de la taică-miu cumva o moștenire, dar nu, nici măcar genetică, nu cred, pentru că cu bărbatul ne spune că e un 5% acolo factor genetic, dar nu are legătură. E noi comportamental, știm... ai văzut exemplu și exact. Ai luat. Deci, practic, în teoria mea și cumva personală și educată, dependențele sunt o formă de automedicamentație a unei suferințe interioare, da? Ce frumos! Că e traumă, sau că este o tensiune, sau că e un stres cotidian, sau stres post-traumatic din traume, am o neliniște interioară, am o neliniște în corp, am o stare de agitație și o știm, cred că cei mai mulți dintre noi o știm, acea agitație, da? După care tu, pentru că nu există, cum spuneai tu, nu există, ori mergi la psihiatru să-mi dea pastile, deci ai o formă de medicament, dar oamenii au inteligență, vezi, superioară aș putea spune da. Și zic, bă, decât să mă otrăvească la sau să-mi dea la căcaturile la chimice, am să încerc eu să găsesc o soluție. Dar evident că soluțiile pe care noi le găsim, nici alea nu sunt foarte bune. Și ajungem într-o formă de dependență, fie că substanță, fie că e comportament. Da. Substanțele sunt câteva, le numărăm pe degete, poate, dar comportamentele sunt multe. Dar o să observăm că starea asta de dependență persistă și este, în general, la foarte mulți oameni, azi, că e de tehnologie sau cu pe telefon. Asta ce înseamnă? Ce tot Gabor Mate a spus genial. Nu întrebăm de ce substanță sau comportamentul, ci întrebăm de ce suferința, de unde suferința. Da. Și experiența mea personală, și acum să te invit poate să ne spui câteva cuvinte, experiența mea personală este că mi-a fost foarte greu să locuiesc în propriul meu corp. Deci cea mai mare problemă mea și eu am fost client la mulți terapeuți și sunt în continuare, aproape tot non-stop sunt de ani de zile, merg ca și client și eu ca și client, cu alți terapeuți, șamani, terapeuți, da? Și unul dintre ei mi-a zis, Spera, tu ai uitat să mai stai bine singur tu cu tine însuți. Când sunt acasă, un moment din așa, dar de unde? Din starea interioară.
Și căutam să, deci practic căutam să fug din corp, nu știu, de starea mea aia nasoală, nu știam să o gestionez. Și acum am învățat și am tot mai multe unelte și știu că și mindfulness-ul oferă exact unelte pentru treaba asta. Da. Hai să intrăm puțin, continuăm povestea. Da, revin un pic la ceea ce era MBSR-ul. În esență, acest program ajuta oamenii să revină la capacitățile lor interioare de vindecare. Uh-huh. Să revină la acele unelte pe care noi le avem și uităm de ele. Ne dăm puterea farmaciilor, pastilelor, dependențelor și practic uităm să facem ce avem de făcut, să dăm voie sinfoniei ăsteia care e corpul, că zici și tu despre corp, să dăm voie sinfoniei corpului să trăiască, să-și trăiască senzațiile. În armonie, să... da, că exact. Știi ce are de făcut. Noi singurul lucru care îl avem de făcut în cazul ăsta, aici, este să oferim spațiu pentru experiență. Să ne băgăm bețe în roate noi. Da. Până la urmă, știi că se spune, vine din nou din cultura estică treaba asta, se zice că na, sunt fel de fel de concepte și de idei despre ce-i karma. Dar până la urmă, karma este ceea ce tu nu-ți dai voie să percepi, nu trăiești, nu filtrezi, bagi, suprești, somatizezi, cum ar veni. Ai acolo și te urmărește. Normal că te urmărește. Și acum, la noi, în cultura vestică, poate nu... suntem de acord că o ducem din viață în viață, din generație în generație, deși se cam știe că o luăm de la părinți, o dăm la copii și aia e, dacă nu o rezolvăm, se rămâne cu noi. Mi se pare important și ce ai spus legat de chestia cu corpul. Și aici vine, n-am intrat în partea de început să spun despre asta, dar eu am avut ani de zile de a practica și meditații și diverse tipuri de alte exerciții și de respirație și cu practici șamanice și așa. Și nu știam ce se întâmplă pe mine. Eu am avut la bază o structură, o gândire inginerească, o gândire logică. Eu am studiat Politehnica înainte de a merge la psihologie și abia în anul 3 am început să studiez psihologia. Și până în clipa aia am avut nevoie de o structură logică. Am vrut să înțeleg de ce funcționează toate lucrurile astea. Am văzut că au niște efecte asupra mea, dar cumva eram în starea aia încă de sceptic, de îndoială. Și eu cred că e super sănătoasă, că pe mine m-a ajutat să filtrez multe din mizerile care zboară, că sunt plin de ele. Dar vezi tu că în zona asta de inginerie, ceea ce eu, ingineria sistemelor am studiat și ceea ce spuneau acolo este în felul următor. Un sistem, ca să aibă capacitatea să se autoregleze, are nevoie să aibă cel puțin un senzor. Și logic, nu? Că n-are cum să se autoregleze, dacă nu. Atenția noastră, pentru ființe umane, este acel senzor. Dacă eu sunt conștient de ce se întâmplă în mine, am o alegere. Pot să aleg să fac la fel porcările care le fac sau poate să mă gândesc să fac altfel. Dacă timp nu-mi dau seama de mine, primul pilon al inteligenței emoționale, self-awareness, cât timp nu-mi dau seama de mine, totul mi se întâmplă, s-o cărpă, mă plimbă gândurile, mă plimbă emoțiile, mă plimbă traumele. Întâmplă, sunt o victimă. Corect. A vieții mele. De asta mi-aduce aminte ce Anca Munteanu insista pe asta. Cel mai important dicton din Grecia antică, omule, cunoaște-te pe tine însuți și vei cunoaște întregul universul. Poți mare și clar, esența. Da. Super tare. Da. Bun, mulțumesc pentru asta. Aș merge puțin, hai să mergem în chestii cu care eu și mulți dintre oamenii care mă urmăresc se confundă, da? Așa cum am spus, traume, dependențe la greu. Am vorbit despre asta acum. Experiența mea din ultima vreme foarte mișto a fost cu starea de flow, starea de flux. Și mi-am dat seama că în ultimii 15 ani am avut o practică foarte spirituală, habar n-aveam că e practică spirituală. Și mă acuzam și mă vinovățeam că nu fac practică spirituală. În momentul în care mă puneam să lucrez, și poate intrăm puțin în asta, discuția noastră de pe drum dinainte despre coerența inimă, minte, creier. Starea de flow pe care o făceam inconștient era așa, deschideam laptopul și în primul rând duceam atenția și aveam intenția, bă, vreau să scriu ceva sau vreau să creez ceva valoros pentru oamenii care mă citesc. Deci, dintr-o dată, coboram în inimă și îmi puneam intenția. Unde era intenția? Dar super cu creierul important. Citeam, stimulam puțin creativitatea, problem solving și nu, cu vocabularul și cu gândirea mea, eu scriam, dar intenția a fost una, bă, vreau să doresc celorlalți, plus că scrisul este terapeutic și pentru mine. Da. În momentul ăsta deschidea un canal, cumva, în care era armonie între minte și, asta e flow, de fapt, pentru definit de mine, și nu numai de mine, deci mintea mea și inima mea intrau într-o armonie, da? Și, efectiv, simțeam cum circulă mai mult curent electric prin mine, că respiram mai tare la sub braț când scriam, țin minte, și ziceam, bă, de ce mi s-a încălzit corpul așa? Pentru că, cred, trece mai mult curent electric prin sistemul nervos în momentul ăla, deci era flow. Am citit științific că sunt 5 hormoni care numai la îndrăgostire mai apar când ești în flow, deci practic scade cortizolul, stresul și intri într-o stare de creativitate și inspirație pură.
Deci asta este starea de flow pentru mine și mi-am dat seama că vreo 12 ani din 15 am făcut-o și asta îmi ridica starea interioară. Mă făcea să mă simt mai bine. Mă umplea golul interior și nu mai simțeam nevoie să apărez neapărat să-mi schimb starea. Era o stare bună de dorit. În 2019, bine, această 2019 a fost un an greu pentru mine, în sensul că aveam două alegeri de făcut. Să cer altora sau să cer mie. Dar eu am trecut peste gata cu cerutul de la alții de mult și am zis, ok, trebuie să-mi cer mie. Dar puneam presiune pe mine extremă, da? Și îmi dădea seama că n-am resurse. Eu, omul pera și orice alt om, este prea mic în ecosistemul ăsta mare ca el să creadă că e deconectat de toate și să zică, bă, îmi cer numai mie. E ok până într-un punct, dar tu totuși de unde te alimentezi? Tu cum faci să poți să oferi lucruri fără să te golești extrem? Și chestia asta, văzând că, bă, nu mai cer din exterior nimic, mă opresc doar la mine, din 3-3 zile clachez cumva sau am nevoie de pauze sau așa, m-a făcut să... am avut o mare revelație la început de an cu relația la verticală, dar poate revenim la subiectul ăsta. Da? Deci, practic, starea de flow este la verticală, că îți vine cumva de sus ce și te inspiră. Ce fain, da? De scrii relația la verticală și o să intru și eu să inspirația, povestesc despre inspirația, eu expir și inspir. Da? Și a fi inspirat înseamnă că e cumva din exterior ceva în tine, da, și nu neapărat de la cei oameni din jur. Dar hai să revenim la ceva important. Uite, eu țin minte și acum un lucru care m-a impresionat major. Te-am întâlnit într-o perioadă în care oameni pe care eu admir foarte mult, chiar maestri de-ai mei sau mentori sau profesori, spuneau ai nevoie de stare de prezență în cuplu, în viața ta. Și mi-am dat seama după aia, băi, nu pot să fiu prezent, pentru că atât timp că mie nu-mi place starea mea. Da, eu tind să fug de ea și să o schimb și dau cu whisky, dau cu oricum să fug. Deci unul la mână, ca să fiu prezent, trebuie să pot să fiu în corpul meu, să fiu bine cu stările mele, unul la mână. Și doi la mână, bă, chiar nu știam ce frasă e starea de prezență, citisem Eckhart Tolle prezența, habar n-aveam ce. Și 10 ani de zile nu m-am auzit de ea, știam că e importantă, dar la un concept, era un concept foarte mental pentru mine. Dar când te-am întâlnit pe tine, începusem să experimentez și eu și tu ai spus așa, starea de prezență se poate antrena și este un mușchi pe care dezvoltăm, inclusiv la workshop-ul tău. Exact. Vreau să-mi spui puțin, pentru mine este un subiect foarte de importanță majoră, pentru că primul lucru pentru fericirea noastră și calitatea vieții noastre, fie că vrei business, relații bune, starea bună a ta, este să fim prezenți. Merge în două direcții. Treaba cu prezența merge în două direcții și e foarte importantă. Ce ai spus tu cu flow-ul deasupra vine cumva peste prezență și momentul cu artificii. Adică după ce ai trenat prezența un pic și știi că observi și ai și verbalizat deja treaba asta. Pentru noi e contraintuitiv să stai în corp dacă ceva te doare, să stai cu atenție acolo. Nu, fug! Iau o pastilă, plec, nu, nu-mi place situația, nu-mi place ce e aici, vreau să plec, vreau să schimb. Deci cumva e contraintuitiv pentru noi să stăm cu o zonă de disconfort. Imediat din aversiunea aia se creează tensiune în interiorul nostru. Sau îmi dau medicament. Exact, exact. O și asta. Din discrepanța asta între cum sunt lucrurile și cum vreau eu să fie lucrurile, apare tot timpul doing mode-ul, modul de a face. Modul de a fi e foarte diferit. Noi suntem ființe umane, da? Being, human being. Dar cu toate astea, din discrepanța asta, am ajuns să fim human doing. Non-stop să căutăm cum să ne rezolvăm. Da, da, da. Și atunci, revenirea înapoi și antrenarea spre a fi în momentul prezent, e asta, de a, în primul rând, de a înțelege că există momente în care lucrurile sunt și nasoale. Asta e viața, așa funcționează. Dar cu cât o pun mai multă rezistență la ceea ce nu-mi place, cu atât mă tensionez mai tare, cu atât somatizez mai mult, cu atât sufăr mai mult. Durerea, suferința, nu sunt echivalente. Durerea se amplifică, da? Adică, corect, pe măsură ce o pun rezistență, încep să sufăr tot mai mult. Ideea în felul următor, cu fluxul și cu prezența, așa cum ai spus, sunt niște capacități antrenabile. E deja o tehnologie. Deși pentru mii de ani era doar pentru mistici, pentru yoghini, eu știu, pentru sufi, pentru unii, pentru alții, în clipa asta cu medicina, cu tehnologia, cu evoluția tehnologiei, știm ce se întâmplă și la nivelul cortexului, știm ce se întâmplă și la nivelul sistemului nervos, și la emoțional, și la digestiv, și la imunitar. Și super tare că noi avem în Banat aia, zicala aia că doar șezi, nu? Doar șezi. Ce faci? Doar șed. Da, ce tare asta. Și mai ce? Și nimic, doar șed, nici nu cujet. Da, nu? Exact. Și chestia e în felul următor. Cu avansul ăsta al tehnologiei, acum știm ce se întâmplă. Când doar șezi și nu doar cujeți, da? Adică ești din mental. Și nici nu cujeți, activă o zonă centrală aici a cortexului. Se numește Default Mode Network. Practic, aia este o subtitrare la realitatea pe care tu o vezi. E o poveste pe care tu ți-o spui în legătură cu ceea ce se întâmplă în jurul tău. Și tot timpul e o perspectivă personală, limitată și greșită.
că e prin filtrele tale, că tot timpul ai o părere despre ceva. Toți avem tot timpul o părere, o opinie, o judecată despre ceva. Mie îmi place asta, eu vreau să fie așa, eu vreau să fie altfel. Deci tot timpul e perspectiva noastră. E canalul care e tot timpul activ dacă nu facem nimic. De aia se numește Default Mode Network. Ei, făcând practicile astea contemplative, de mindfulness, făcând meditații, făcând inclusiv yoga în unele cazuri, dacă e făcută cum trebuie, făcând, eu știu, tehnici șamanice, făcând respirația, ceea ce se întâmplă, se activează o altă zonă din creier. Se activează frontal, lateral, o zonă care începe să înlocuiască default mode network-ul ăla și aia este zona care are de-a face cu simțurile, cu ceea ce se întâmplă acum. Experiența directă a realității prin simțuri. Una este experiența directă și alta e subtitrarea. Subtitrarea de multe ori nu coincide cu filmul, din păcate. Corect. Percepția. E percepția, da. Unul din lucruri care așa, un lucru foarte mult este puterea percepției. Exact. Percepția e realitatea mea. Ce, da. Cum filtrezi? Și de multe ori percepția e filtrată prin propriile experiențe, trecutul nostru, copilăria noastră, apropo de traumă. Nu, de multe ori. Tot timpul e așa. Tot timpul, și da. Și științific, acum, bineînțeles, cercetătorii englezi, zic cei 10%, că 10% din ceea ce se întâmplă e impactul experiențe în sine, da, vine o mașină, nu mă claxonează cineva, nu știu ce, și 90% din cum experimentez eu realitatea este percepția mea. Asta spun, eu știu, laboratoarele, asta spun oamenii de știință. Dar vine Frankl, după ce a supraviețuit Holocaustului și zice, nu, nu e așa, e 20-80. Dar totuși 80 în 80 ăia e enorm de mult. Corect. Acolo e enorm de mult și poți să lucrezi la cum estimez eu lucrurile, la cum apreciez eu lucrurile, la cum mă raportez la ceea ce se întâmplă în viața mea. Deci e vorba că atitudinea determină altitudinea, nu? Da. Sau dau pe motivațional american. Foarte interesantă discuția și îmi dau seama cu fiecare lucru pe care spui sau fiecare frază mi se deschid în mintea mea alte 3, 4, 5 bifurcații. Întrebări și, da, interesant. Eu am să încerc, adică pentru mine e destul de simplu astăzi, deși cu tine aș vrea să povestesc ori întregi în flow, eu am să trag tot timpul discuția pre traumă dependență, cumva. Și uite, am să merg pe o chestie. Ok. Atacuri de panică, de exemplu, da? Da. Un simptom al PTSD-ului, stresului post-traumatic, dacă avem traume, da? În copilărie sau în Afganistan, ca soldați, unde o fi, este un atac de panică. Eu am trecut, chiar vorbesc cu tine, eu am avut și de 3 ore, 3 ore și ceva atac de panică, extrem de puternic, extrem de necontrolabil și am fost nevoit să încep să lucrez și eu cu ele. Și colegul meu, Stin Negru, lucrează cu atacurile de panică și știe, despre care l-am întrebat zilele trecute, ce faci când are un om, dacă ai o metodologie pe care s-o aplici de fiecare dată. Și eu n-am încă metodologie și ultimul atac de panică pe care l-am rezolvat al unui prieten e că m-a sunat la 8 dimineața și mi-a zis salut, sunt am un atac de panică, n-am cu ce să vorbesc la ora asta, te rog, ajută-mă. Și niciodată nu poți, n-ai ceva garanție și o să întreb imediat cum faci tu, de-am să spun ce am făcut eu, poate ajută pe oamenii care citesc. Deci în cazul ăsta, faptul că l-am ascultat un pic pe om și a dus atenția pe conversație și pe mine a ajutat. După aia a zis așa, i-am zis, bă, Wim Hof, frate, adică ești acasă la tine, du-ți atenția pe corp cumva, respiră, mâna pe piept și una pe stomac și simte cum se umflă diafragmatic burta cu așa. Și zis, bă, am încercat asta de 2 ore, mi-e greu. Mi-a seama că e foarte puternic. Uneori chiar e foarte dificil să ții atenția pe respirație, mai ales în atac de panică. Exact. E posibil să nu funcționeze. Na, după aia a zis așa, bă, ok, hai să facem ceva, să duci atenția în corp, să-l simți. Du-te la duș, pe rece, Wim Hof. Zis, bă, după aia dus, mă uit așa, am dat de dureri și nu se întâmplă mai lucru, am dat fierbinte, m-am ars, m-am oporit, după am dat iar rece. Bă, șoc din ăsta, n-am mai avut nimica. După care mi-a zis, bă, scata, nu mai zen, zice. Da. Dar peste 20 minute eu revenit și eu zis că s-a pus să se joace pe PlayStation și a zis, atenție, era un joc cu mașini și trebuia să fie atent, foarte mult atent acolo și eu trecut de tot. Da. Deci, na, și eu mă zice, vai, m-ai ajutat, eu nimeni nu m-a ajutat. Ideea este că nu am rețetă, nu există rețetă, dar poate mindfulness-ul pe care tu practic există o modalitate de a lucra cu atacuri de panic, de exemplu. Vreau să parcăm ideea, numai te pentru o secundă. Ai zis chestia asta cu că s-a jucat un joc pe calculator, deci imaginează că acum, mie mi se pare fascinant și eu cred că e foarte important să dăm din energia noastră și către noile generații. Absolut. Pentru copii. Și fii atent să vezi ce chestie faină au inventat apropo de asta cu jocurile. Copiii s-au agitat, vin de afară, nu știu ce stări au, pe toate cărările și treptat poți să învețe care e starea lor și poți să învețe să facă self-regulation ăsta. Practic e autoreglarea asta internă, da? Autogestionarea, sistemelor și a emoțiilor. Și există jocuri care tot așa, cum zici tu, îi agită, îi antrenează adrenalina în ei și la un moment dat trebuie să treacă cu ața printr-un ac și până nu trec cu ața prin ac, nu trec la nivelul următor. Deci trebuie să fac o chestie super fină, super focus și atunci ei practic trebuie să învețe să-și calmeze tot sistemul. Exact. Tu îți dai seama cât de fain era dacă noi învățam asta când eram copii? Așa. Îți dai seama cât de cool era să știi că, bă, atac de panică, știu ce fac. Pac, pac, în corp, atenția, self-regulated.
Nu, ce faci în atac de panică? Ce mă sună un prieten. Ideea ar fi un pic să ai un antrenament înainte, ar fi ideal, adică asta zice toată lumea, mă, nu te arunci prima oară cu parașuta în gol, știi? Corect. Prima oară te antrenezi un pic pe uscat. Și ideea este să reușești să readuci atenția în corp. Noi vremurile pe care le trăim ne fac foarte mult să dăm atenția afară din așa corp, să dăm spre tehnologie, sunt foarte mult stimul și știi că attention span-ul a scăzut în ultimii 10 ani cu 4 secunde. De la 12 secunde, nu de la 60. Da. Suntem la nivel de veveriță acum. Ei, în momentul în care încep să refolosesc atenția și să o readuc în corp, să mă obișnuiesc să-mi simt corpul, în momentul unui atac de panic, în momentul unui atac de panică, corpul meu poate să devină un lucru care se simte safe în anumite zone, poate senzația tălpilor pe pământ, poate locul în care simt că e corpul meu susținut, că e preluată greutatea. Și uneori depinde, asta zic, depinde de la experiența la alta, experiența la alta, dar uneori poate ai nevoie să îți iei un obiect în afara corpului pe care să-ți poziționezi atenția. Dar de fapt, schema în toată treaba asta e cum folosești tu atenția. Da. Că o duci în interior, că nu funcționează, că o duci în exterior, dar ești tu stăpânul atenției tale. Corect. Nu pleacă atenția aia din, ok, am niște stări, s-a declanșat un cocktail hormonal în mine, vreau să fug de aici, vreau să scap, ce o să fie, oare să mor și și tot triggerul ăla de gânduri îți face mai mult rău. Exact, dar nu poți opri, asta e problema. În momentul ăla, pur și simplu, poți opri cu dacă voința. Da, dacă nu ai un sistem în care să-ți duci atenția tu unde dorești. Vreau să mărturisesc ceva și poate revii puțin la asta. Foarte interesant că zici că ar fi ideal să ai un antrenament înainte. Și spun ce am făcut eu. În momentul în care am observat, eu la 35 de ani, eu acum am 39. Până la 35 de ani, ca psiholog, mulțumesc, până la 35 de ani eu nu știam ce atac de panică și eram foarte frustrat. Pentru că așa cum știi și mie și ție, noi ne place să trăim psihologia pe care o practicăm și o promovăm. Și am, bă, mi-e ciudă, frate, aud atacuri de panică pe toate drumurile, și grave și mai puțin grave și toate atac de panică. Și bă, nu înțeleg ce e, nu înțeleg cum poate să se întâmple chestia asta. Și evident, nu știu cum poți să ajut un om, că nu știu ce să-i zic, știi? Bă, și doamne, mi-a ascultat dorința, bă, și mi-am luat niște atacuri de panică în ultimii 2 ani, vreo 5-6, dar strong, din motive diverse. Și din cauza practicilor pe care am trebuit să merg departe și mergând departe n-am început să lucru și eu cu tot sistemul corp, suflet, gând și ducându-mă uneori la extrem sau la granițe, am început și la mine. Da. Și bă, pe de-o parte m-am bucurat, dar erau groaznice atacurile de panică când se întâmplau, dar am zis, băi, uite, na, am văzut cum e și instant am înțeles. Și ce am făcut? Mi-a recomandat prietenul nostru, Doru, pe Livan, zice, bă, Headspace, cea mai tare aplicație. Și acolo este anti-anxietate. Și practic, ascultându-mi pe omul ăla că m-a învățat cu căști în urechi, învățându-mă să lucru puțin cu corpul, cu atenția, dar nu în atac de panică, ci în seara, în de culcare sau ziua. S-a dezvoltat mușchi în 2 săptămâni, ghiși ce? Am început să fiu mai fain și fără anxietate. Și în timpul zilei, dar nici atacul de panică n-a mai apărut. Deci cumva, și dacă au apărut, au fost cumva o senzație și înainte să apară deja cumva... Ești tu să calmezi. Exact, dar repet... A fost timp, nu știu, în atacul de panică, deci după ce aveam antrenamentul anti-anxietate, nu pot zic că am făcut neapărat ceva, dar corpul nu mai intra în stările alea, pur și simplu, și era antrenamentul de care tu vorbești. Ce înseamnă acest antrenament? Aici spui despre anxietate, știi? Spui despre depresie. Uite, de exemplu, ce se întâmplă gold standardul în UK, practic standardul setat de către NHS, National Health Service, Casa Națională de Sănătate a lor, este în direcția asta. Să scoatem pastilele și să folosim tehnicile astea, pentru că și-au dat seama în primul rând că oamenii nu au atât de multe recăderi în depresie și anxietăți. Ca și la pastile. Dar, da, exact. Adică e înjumătățit, clar înjumătățit. Și ce e cel mai important, că ei conștientizează momentele alea de când se apropie de situația dificilă și se duc înainte să aibă o problemă. Exact. Versus important. Ceea ce se întâmpla înainte, că se duceau abia când erau într-o situație avansată, și nasoală. Ei, Ce se întâmplă în practicile de mindfulness e de fapt și în cursul ăla de MBSR despre care spuneam, e de fapt o tehnologie, e o tehnică, e chiar o inginerie de fapt toată schema asta. Este o progresie logică, structurată ca un domino de antrenare a atenției. Deci începe așa, de la cel mai basic lucru. Timp de un minut, cum e și exercițiu, e un exercițiu de la Google care se numește The Easy Exercise. Și întrebarea din coaching, care e primul, cel mai ușor pas care îl poți face acum să te oprești, să devii conștient de tine? Și timp de un minut oprești corpul și numai îți urmărești respirația. Nu manipulezi, nu controlezi, nu faci nimic. Bineînțeles că îți apar gânduri, corpul. Numeri sau nu numeri? Inspirație, nu numeri, nu faci nimic. Nu numeri, doar te uiți unde se simte respirația cel mai intens în corp. Foarte mișto. Și ții atenție acolo. Bă, se întâmplă ceva magic, tot sistemul începe să se liniștească. Bineînțeles că e feeling-ul ăla la început,
ca și atunci când te dai jos de pe banda de alergat și parcă încă pământul mai se învârte sub tine, știi? Exact. În momentul în care zici gata, nu mai mici, știi, apare senzația asta de neliniște în corp, mai ales dacă nu ești obișnuit. Uh-huh. Dar te depășești, că e home, e hitting home, adică găsești o liniște în treaba asta, găsești ceva care e natural nouă, revii să devii human being, știi? Corect, corect. Și în clipa respectivă începi să se întâmple lucruri magice. Uh-huh. Pornești de la chestia asta super simplă, cu respirația. Uh-huh. După care, următorul nivel, ai un pic de control al atenției, da? Când îți fuge atenția, vine apoi, tot faci asta de câteva ori, și după asta ai capacitatea să-ți simți corpul, să începi să-ți simți corpul. Și aici e foarte, foarte ciudat, vremurile în care trăim, știi, atâta de mult e despre corp, despre cum trebuie să arate, despre cum simetrie, dimensiuni, nu știu ce, buze, da? Fel de fel, haine. Dar nu vorbim despre cum trebuie să ne simțim corpurile. Vorbim despre cum trebuie să fie la exterior, dar la interior nobody says anything. Așa. Și despre asta e vorba, despre a reveni în corp și a-l simți. Și a păstra atenția acolo, a lăsa să fie așa cum e și dacă-s dureri, dacă-s tensiuni, să stai cu ele, doar să respiri și să nu mai dai iama să fugi imediat, cum facem de obicei. În progresia asta, următorul nivel al înțelegerii ceea ce se întâmplă, că deja ai un pic de antrenare a atenției, da? Poți să o focusezi mai mult de 8 secunde, ai depășit average-ul și chestia că se antrenează foarte repede. Următoarea etapă e asta, să observi că toată umanitatea asta, inclusiv tu, inclusiv eu, în pilot automat, funcționăm după niște tipare. Foarte simple. Îți de mii de ani aceleași. Atașament, asta îmi place, vreau să nu se termine. Indiferență, m-am cam plictisit, aici încep să casc, aș pleca, parcă nu prea-mi pasă, e gri. Și aversiune. Asta nu-mi place, trebuie să se schimbe. Ori eu, ori să se schimbe, ori eu plec. Corect. Și în tiparele astea ne producem super multă suferință. În momentul în care ne dăm seama de ele, putem zicem, ok, ce aș putea să fac diferit acum? Și chiar dacă fac exact aceeași lucru care îl făceam înainte, în momentul în care eu aleg să fac treaba aia, e alegerea mea. Și nu mai sunt acea cârpă plimbată de gândurile și emoțiile mele și toată viața mea capătă un alt sens. Are o altă aromă. Chiar dacă aleg să rămân într-un moment stresant, băi, frate, o fac cu umerii drepți, cu spatele drept, cu... E asumat. E altceva. Are total, total altă aromă. Altă activare în creier de canale neurale. Următoarea etapă e deja să-ți observi gândurile. Și la capitolul gânduri, studiile spun că sunt între 60.000 și vreo 120.000 de gânduri care ne vizitează zilnic. Enorm. Enorm. Eu, inginerul, când am auzit asta, am zis, cine le-a numărat? Da. Cine le-a numărat? Vreau să știu cine le-a numărat. Și de fapt, ce se întâmplă? Că ele sunt un flux de electromagnetic. Sunt niște gânduri. Se produc, practic, niște sparcuri electromagnetice la nivelul creierului. Și au pus un fMRI, niște electrozi pe oameni și au început să-i măsoare. Ideea care e, cu practicile astea, poți să faci un pas și să vezi că fluxul ăsta trece prin fața ta și nu te mai poartă peste tot. Multe din gândurile pe care le ai sunt niște nonsensuri. Doar dacă le observi, ele dispar și pică. Și prin exercițiile astea de mindfulness, reușești să-ți mai alegi care din gândurile care te vizitează vrei să le dai energie și care le zici, hai, mulțumesc că ne vedem mai târziu. Super tare. Și următorul nivel al progresiei ăsteia, că zic că e efectiv o structură, un domino, următorul nivel, și de-aia e și ultimul, e ăsta din cauza al emoțiilor. Și din cauza faptului că știi, când ai o emoție, se activează tot sistemul, tu știi, declanșează și gânduri, și senzații în corp, și tot, știi? Și faptul că deconstruiești toată schema asta și reușești să te uiți la ele în profunzime, îți dă o înțelegere mult mai clară a experienței tale. Versus toate vin buluc deodată peste tine și ești copleșit. Spune, super tare sună tot. Acum spunem așa. Pare un pic de lucru să-ți antrenezi, că am mersul la sală, știi cum e. Dar, bă, ar vrea să arăt fit, să fiu fain la plajă, să fiu și sănătos și cu energie. Bă, dar am mers la sală puțin cam corvoad așa. Dar merită. La un moment dat, dai seama, bă, frate, merită. Merită pentru că, uite, într-o zi decid să fac asta. Sunt convins că și cu mindfulness-ul la fel. E un fel de mers la sală și asta antrenăm mușchiul, atenție, al gândirii, al ce vrem noi, al prezenței, dar merg. La un moment dat, oamenii o să zică, bă, frate, nu mai pot să stau în atacuri de panică, în depresie, în traumă, în dependențe. Bă, trebuie să schimb ceva fundamental și atunci ai nevoie de o unealtă. Și ce este foarte fain la mindfulness-ul pe care îl practici și îl promovezi, este că ai o metodă, ai un sistem. Da. Și în loc să fie, nu știu, un exercițiu de acolo și unul de acolo, zici, bă, frate, faci asta, că am mersul la sală timp de X vreme, săptămâni, și obții aia. Și ce m-ar interesa? Care sunt beneficiile directe, dacă poți să-mi zici, sau să-și facem altfel? Oamenii când vin la tine acum, cu ce probleme vin și ce rezolvă?
Vin în două direcții, ca și beneficii, uh-huh. structură clară, e unul, e well-being-ul. Să fie starea de bine. Da, și la starea de bine, ce mi se pare mie foarte important și foarte interesant, e faptul că mulți din ei vin și zic, băi, eu vreau să fiu mai prezent pentru copilul meu acolo. Nu vreau foarte să mă trezesc tare. Că copilul meu are traumă. 16 ani. Sau nu, ceva. Care are 16 ani și eu n-am fost acolo. Exact. Că am fost pe telefon. Exact. Știi? Foarte tare asta. Și faza că ai văzut de multe ori, n-ai nimica de făcut pe telefon și mâna pleacă singură. Exact. Nu? E o dubioșenie. Zici, hai înapoi. A doua natură. Da, exact. Da. Și ideea e că poți să-ți reiei controlul ăsta, să-l aduci înapoi. Poți să fii acolo pentru partenerul tău, poți să fii acolo pentru experiențele pe care le trăiești. Pentru să tine, în relație cu tine, până la urmă. Exact, să te bucuri de reușitele pe care le ai. Înainte ca mintea să zică, gata, next task, exact, știi? Exact. Că asta se întâmplă în mod normal. Uh-huh. Asta e un aspect, partea asta de well-being, unde vorbim și despre relaxare, vorbim și despre odihnă, vorbim și despre... acum deja știința, așa cum ți-am zis, a avansat foarte mult. Știm inclusiv faptul că în momentul în care secreți adrenalină și cortizol, o substanță care se numește teleomerina începe să dispară din corp. Teleomerina oferă suportul cromozomilor ADN-ului, știi, piciorușele cum arată, alea când se rup și se divid pentru regenerarea țesutului, piciorușele alea se scurtează. Când teleomerina lipsește, piciorușele alea se scurtează tot mai mult până nu se mai divid. Rezultă îmbătrânire. Stres rezultă îmbătrânire. Foarte clar, adică e o ecuație simplă. Corpul e super smart. Astăzi știm, astăzi înțelegem. Adică știm că avem uneltele și putem să măsurăm lucrurile astea. De ideea e în felul următor. Una este well-being-ul și alta este performanța. Deci astea două lucruri pentru care astea vin două direcții în care oamenii vin. Că la well-being poate să fie că sunt stresați, că nu pot dormi, că ca nu se pot odihni, că au dependențe. Sau poate fac o corelație între cele două. Sau fac, okay. fac. Super. Își dau seama că practic au coping mechanism din astea, că sisteme în care și le-au pus ei în care să se susțină singuri. Și cealaltă direcție e zona de performanță, unde lucrez și cu oameni leadership, unde lucrez și cu atleți, să povestim și despre asta. Și e impresionant că, până la urmă, atunci când reușim să dăm jos de pe piedestal cognitivul ăsta și să accesăm inteligența corpului și a inimii, încep să se întâmple lucruri magice. Începem să avem gut feeling-urile alea, nu? Da. Începem să intrăm în stările alea de flux. Începem să, avem creativitate, începem să avem intuiție, începem productiv. Să ne auzim empatia, să percepem ce spune celălalt. Dincolo de cognitiv că înțeleg, pot să și simt ce nu-mi spui. Mi se pare spectacol. Deci, așa frumos ai încununat toată discuția noastră cu tot antrenamentul, cu toate nivelele și de fapt acolo vrem să ajungem. Aia e viața, de fapt, trăită la potențialul nostru. Being superhuman, nu? Despre aia e vorba. De fapt, da. Foarte științific, e o tehnică. Și ce spuneai despre coerență, că n-am apucat să spun mai devreme, există 20 de ani deja de science în spatele chestii astea. Știință clară la nivelul inimii. Au descoperit că undeva la 60% din țesut este exact la fel ca și la nivelul cortexului, canale neurale. Practic există un creier la nivelul inimii. Și s-a uitat ce se întâmplă, a făcut un reverse engineering ca să vadă cei de la HeartMath Institute din Statele Unite și știi și tu de ei că noi am mai discutat despre asta, dar mi se pare foarte interesant cum au ajuns la multe din descoperirile astea care vin din meditație, din yoga, din fel de fel, din șamanism, că ei ce au făcut? S-au uitat la oamenii ăștia care practică, s-au uitat la yogin, s-au uitat la șamani, s-au uitat la meditatori, s-au uitat la oameni care fac rugăciuni, da? S-au uitat la sufi și toți au ceva în comun. Și ce anume? Faptul că EKG-ul se sincronizează cu EEG-ul. Practic, undele inimii se sincronizează cu undele creierului. Și practic aia, în momentul în care faci treaba asta, și e ceva care, făcând reverse engineering, ăsta știm cum se poate face astăzi. E o tehnică, se învață, nu-i nimic, a ieșit din comun, nu trebuie să te naști cu ea, nu trebuie să te naști într-un trip de șamani. Exact. Poți să înveți cum să faci lucrurile astea și să aduci bunăstarea asta și sinfonia asta în corp. Super tare. Până la urmă, când se întâmplă treaba asta, atunci se întâmplă vindecările, atunci se întâmplă să nu mai ai nevoie de cognitiv care să-ți găsească 100.000 de probleme la toate soluțiile pe care le ai. Și poți să alegi și din zona asta și de multe ori știi că ăsta e răspunsul bun sau care e răspunsul bun. Și astea sunt lucruri care se predau în clipa asta, se predau în parlament, se predau în guverne, se predau în companii. Adică a trecut deja de
că e hocus pocus și că da, ce da, fain da, ar fi și că... Nu, e science, e hard rock science, e foarte clar ce se întâmplă. Da. E ca momentul ăla când ai prins onda verde la semafor, da, când se întâmplă, se sincronizează astea două și n-ai cum să ratezi că s-a întâmplat. Știi când ai starea de flux, așa? Exact, așa. O știi. Întotdeauna. Și așa o știu și toți atleții, așa o știu și toți performerii care zic, bă, nu știu cum s-a întâmplat, doar asta au fost rezultatele. Am ajuns la finish primul și nu știu cum am ajuns. Corect. Am scos o simfonie, n-am fost eu acolo, pur și simplu am downloadat. Inspirația. Din cloud. Da. Da. Asta e. Sunt foarte tare. Practic se zice, ca să încheiem așa într-un mod pe val, se spune așa, cea mai lungă călătorie este de la minte, de la creier până în inimă. Și probabil că așa este și pentru mine și pentru tine, probabil că a durat și ne-a luat timp să ajungem în punctul în care suntem acum și na, cu drag învățăm să facem drumul ăsta tot mai repede și mai bine. Practic, mindfulness-ul și această mindfulness-ul care e științific în momentul ăsta te ajută și îți explică cum poți coborâ și te ajută să dezvolți abilitatea asta. Nu? Da. Super. Și mie mi se pare super tare că și tu ai exact aceeași abordare, că de mai multe ori te-am auzit spunând că ești foarte cerebral, că îți place să înțelegi. Exact, și îți place, și, dar mentalul se întâmplă de la sine. Corect. N-ai nevoie să-l mai antrenezi, că tu n-ai cum să nu-ți vină niște gânduri, n-ai cum să nu-ți vină niște judecăți, dar poți să le lași deoparte și poți să intri în simțire. Și chestia asta ce o faci în momentul în care și tu ce dai cu Alfa și Șamanul, nu? Că dai o tehnică, dai ceva care ai înțeles, care ai experimentat, care are și un suport științific și oamenii pot să aplice. Exact. Până la urmă, asta e super important. Să existe o tehnică, să existe o logică, să existe exact o înțelegere a unor procese. Ele, acum, astea sunt vremurile pe care le trăim. Acum ne raportăm din punct de vedere științific. Astea se dădeau din tată în fiu, din gură în gură, din corect indian în indian, din șaman în șaman. Corect. Și acum, astăzi, avem acces la ele. Și de ce să nu ne hiluim ca și planetă și să rezolvăm lucrurile astea care exact le cărăm din generație în generație? Exact. Îmi place că am atins cam foarte toate lucrurile. Și performanță, și well-being, și traumă, și vindecare. Și că, de fapt, starea noastră naturală de a fi este această armonie. Da. Și o știm și toată lumea știe, chiar dacă acum poate pune în cuvinte. Lumea știe că armonia e importantă și șamanul știe că dezechilibru duce la boală, de fapt. Exact. Unde e dezarmonie, unde e dezechilibru. Mersi foarte mult, Sasha, zilele oameni, unde te găsesc? Zine site-ul tău, zine Facebook-ul tău, oricum să punem link-ul sub acest okay video, dar zine unde te ce faci, unde te găsește lumea. Cu mult drag, pe sasabodeanu.ro okay și, de fapt, pe sasabodeanu.ro/minicurs chiar au un... Să zicem o mică progresie despre care am vorbit, exact ce, despre ce vorbeam înainte, un mic taster al acestei progresii, ca să vezi cum îi etapele, cum ar fi să le aduci în viața ta. Adică, dincolo de concept, dincolo de idee, sunt și câteva idei acolo. Practic, e o călătorie scurtă, de o săptămână, în care fiecare zi oamenii primesc câte o meditație ghidată, începând de la 5 minute, ceva super simplu, până la maxim 10 minute în ultima zi, 10-12 minute în ultima zi. Și asta e aduce la nivel de experiență, înțelegerea corect experiențială, care e cea care știm cu toții că face transformările, că degeaba corect le dăm 100.000 de PDF-uri și da de... Oricum, mi-a trezit interesul și mă gândesc că oamenii vor fi curioși să vadă exact, hai să și văd cum da, e. Da, să pui în practică. Da, e important să știm că e gratuit. Da, e gratuit. Minicursul ăsta. Și în rest mai distribui foarte multe materiale și pe Facebook, o să aibă un link, Mindfulness. Cum să împrăștim și noi da toate astea pe net. Da, da. Bă, Sasha, și tu zici, numai o secundă, da, spune și tu despre, te rog frumos, despre același sistem cu da, șamanul, da, cu da, Alfa deci, și șamanul, că ziceai da că e ceva nou. Da, deci am un audiobook acum, pe care o să-l pun pe ăsta link undeva pe acolo. L-am lăsat un audiobook nou în care și eu, după 2 ani de zile de experimentat la greu, am reușit să stabilesc metodologia de lucru și am înțeles de fapt ce înseamnă munca asta interioară și am aflat-o și este pe 3 canale. Unul, cu trebuie să lucrezi cu energia ta, cu psihicul, care știm în mare că psihologia și asta știința cu psihicul lucră mult, emoții, gând, exact ce okay ești tu, și partea spirituală. Și practic în munca asta a șamanului trebuie să lucrăm cu energia noastră, cu mintea și emoțiile noastre și cu spiritul, practic, da? În sistemul ăsta l-am pus la punct și tot așa foarte practic pe traumă și dependențe. O să pun un link cu unde pot să comand audiobook-ul ăsta. Există și o personalitatealfa.com/alfa-și-șamanul, pagina unde oamenii poate să-și bage un e-mail, să primească tot așa lecții gratuite despre noul concept. Este practic un nou nivel al, da, al alfa, că tu ziceai da de 2 ani, dar de fapt 15 ani de 15 alfa ani, da, și 2 ani hai, sunt plus extra. O spun pe scurt atunci, 15 ani de zile, deci din 2005 am început blogul personalitatealfa.com,
Și m-am dus la psihologie de la Politehnică în anul 5, mi-am avut, m-am trăznit, nu? Și eu zis, bă, nu mai pot să intru pe ușa Politehnicii, trebuie să plec de aici. Aveam 7 examene și licența, cred că și acum, când mă duc, cred că am înghețat anul. M-am dus la Vest, care e Universitatea de Vest, lângă Poli, la 500 de metri, 300 de metri. Am bătut aceea stradă, să înțeleg. Aceea stradă, exact. M-am dus la Psiho și a urmat, am făcut ultima generație cu 4 ani de zile de psihologie, am terminat facultatea și timp de 15 ani am studiat psihologia, dezvoltarea personală, trainer, public speaker, am scris cărți, cursuri, dar a venit și în viața mea momentul în care uneltele pe care psihologia clasică le pune la dispoziție nu mă puteau ajuta să accesez niște zone în care oamenii aveau nevoie să meargă. Și astfel am descoperit stările modificate și extinse de conștiință, în audiobook și în materiale mele gratuite, oamenii să vadă despre ce vorba mai mult, dar practic alfa cine este? Omul modern, omul vestului, da? America, Europa, care cu știința a mers foarte departe. Doar că știința lui descoperă acum că aceste tehnici sufi, șamanice, yoghine, indiene, ce vrei tu, aveau foarte multă înțelepciune și adevăr și știau de mult timp și le aplicau. Și acum foarte mișto se unesc cele două lumi. Uh-huh. Și atunci alfa, ăsta modern, pentru că are problemele pe care le are, traume, dependențe, sociale, da, sunt niște mici probleme, le știm toți, lumea asta capitalistă, materialistă. Exact, na, și pe nu mai unde, te capul de tavan, liderii noștri și oamenii cei mai inteligenți, cei mai productivi, toți se lovesc de problema asta, artiștii, nu? Dependență, da, tot. Da. Și e nevoie de șaman. Și atunci conceptul se îmbogățește, practic, după 15 ani și nu mai este doar alfa, ci este alfa și șamanul. E o cooperare între aceste două arhetipuri, să le spunem așa, și mergem împreună la drum să ne facem viața mai bună. Nu renunțăm la nimic din ce alfa vrea, dar adăugăm această înțelepciune, această muncă interioară. Muncă interioară faci și tu, fac și eu și predăm asta. Da. Da? E necesară, este indispensabil, nu se mai poate fără, dacă vrei și lucrurile pe care le vrei în viața exterioară, dar vrei și o stare interioară de bine, well-being-ul ăla. Well-being, performanță. Da. Tot acolo, e tot acolo ajunge. Asta vrem tot, da, de fapt. Știu că se poate, dar trebuie să mergem la sala interioară. Mergem la sala exterioară, mergem și la sala interioară. Asta e tot. Da. Mersi mult, Sasha. Și eu, mulțumesc foarte mult. Mulțumim, pa, pa. Salut, mulțumim.